Nous avons aujourd'hui le plaisir de remettre aux 4 étudiants de la promotion 2015-2016 leur diplôme d'études de l'Institut supérieur franco-roumain d'agroalimentaire. Nous sommes également ici ce soir pour célébrer le lancement du programme de formation continue Black Sea Agrobusiness Executive Programme, dont je salue les concepteurs, Age Exécutive et l'Institut supérieur d'agriculture de Lille. J'accueille donc avec grand intérêt le lancement de cette initiative qui s'intègre dans la volonté exprimée du ministère de l'Éducation roumain de développer la formation professionnelle et la volonté de l'ambassade de le soutenir dans cette démarche. Le programme ISFRAGA s'arrête dans sa version de formation initiale, c'est-à-dire master professionnel CGE, pour laisser la place au nouveau programme de formation continue pour les salariés, le programme exécutif agrobusiness pour la mer Noire. Je souhaite aux nouvelles arrivées autant d'années, sinon plus qu'aux précédents. Les premières entreprises qui nous ont accordé confiance en 2001, en Roumanie, pour la formation de leurs jeunes cadres étaient Carrefour, Danone, Syngenta, Soufflet et Limagrin. Depuis 2001, le nombre de partenaires n'a cessé d'augmenter chaque année. Maizadour, Timac Roulier, Lactalis, Bongrain, Auchan, Métro, Bonduel, Cossade, Crédit Agricole Ukraine, Arista, Expur, Velpita, Axreal, Sopema et j'ai bien peur d'en oublier. Le nombre de pays également. Nous avons formé et préparé 280 jeunes, roumains, russes, ukrainiens, moldaves, bulgares, serbes, kazakhs, géorgiens, slovaques et turcs, pour des postes avec une belle évolution de carrière dans les filiales des entreprises françaises installées dans ces pays. Scopul acestui program este acela de a forma o competență transversală, atât în domeniul tehnic, cu formatori români, cât și în domeniul gestiunii de business și managementului, cu formatori care vin de la ISA din Franța. Este vorba despre un program de tip executive, care se desfășoară pe durata a 6 luni de zile. Este un program compus din 6 module. Fiecare modul are 3 zile de formare. Sunt 2 zile pe care compania le pune la bătaie, dacă mi este permis termenul, din timpul de lucru al angajatului, care rămâne un timp de lucru plătit. Iar angajatul care este format în program își sacrifică din timpul personal ziua de sâmbătă, pentru că programul este conceput să se desfășoare joi, vineri și sâmbătă. Unul dintre module este cel de vânzări, achiziții și negocieri. Tot din competențele manageriale fac parte și cele de gestiune a resurselor umane. Salariații care au de gestionat resurse umane și echipe trebuie să capete aptitudini prin care să poată evolua în organizații complexe, cum sunt cele multinaționale, modulul de marketing, fără care nu se poate în agricultură și nicăieri, de fapt, vine în completarea programului nostru, pentru că într-un agribusiness din ce în ce mai modern, ciclul de vânzare devine aproape la fel de rapid ca în ceea ce numim FMCG, adică industria bunurilor de larg consum, acolo unde produsele se mișcă foarte repede și unde competiția crește. Cel de-al 4-lea modul din secțiunea de business este cel care se referă la control de gestiune și bugetare și permite celor formați să se familiarizeze cu tehnicile de construcție și execuție bugetară. Vor fi desfășurate cu traducere în limba română, deci nu constituie un impediment, să spunem, necunoașterea limbii franceze de către participanți. Mai există 2 module un pic mai tehnice, care sunt asigurate de profesioniști români. Modulul de producție integrată și filiere, care conține câte o zi dedicată culturii mari, zootehniei și transformării alimentare. Ne place nouă să spunem de la sămânță la farfurie. Modulul al 6-lea, de perspective agricole, conține o zi de trading, o zi de agricultură de precizie și digital, pentru că în agricultura mondială acesta este trendul. Ultima zi din cel de-al 6-lea modul și, de fapt, din întregul program este o zi pe care noi am intitulat-o Memorial Executive One Page,
Mai exact este vorba despre un livrabil concret pe care cursantul îl va propune Direcției Generale a companiei cu măsuri sau propuneri de îmbunătățire a activității, atât personale cât și a business-ului, în urma a ceea ce am învățat în cele 6 luni de formare. Lansarea Black Sea Agribusiness Executive Program este importantă pentru că toată lumea are nevoie de oameni buni. Toate sectoarele și în special cele care cresc, cele care sunt locomotivă pentru economie, agricultura este unul dintre ele pentru România, au nevoie de oameni mai competenți, mai formați, mai buni din punct de vedere al business-ului pentru a pune în practică strategiile pe care companiile doresc să le implementeze la noi în țară, care sunt strategii din ce în ce mai complexe, sunt strategii competitive, mediul competitiv se densifică și atunci au nevoie de oameni care să fie agili, care să fie la curent cu ultimele tehnologii, cu ultimele informații. Mi se pare o inițiativă foarte bună. Pregătirea suplimentară a oricărui absolvent de studii superioare este foarte importantă pentru că aduce un plus în fermă. Pregătirea în mai multe domenii înseamnă că pregătește un om să devină mai complet, să poată să desfășoare activitatea știind mai multe lucruri și asta nu face decât să dezvolte agribusiness-ul și afacerile în agricultură.